Doamne, m-am oprit. Mă trezesc obosit și mă culc cu inima grea. Chiar nu mă auzi când mă rog? Te aud, dar tu ești prea grăbit să primești răspunsul. Vrei ca totul să se rezolve imediat? Nu ești singur. Ți-am dat acest drum greu, nu ca să te pierzi, ci ca să înțelegi cât de mult te iubesc și cât de puternic te-am creat. De ce e atât de greu pentru mine? Unde este puterea despre care toată lumea vorbește? Fiecare om are lupta lui pe care nu o vezi. Eu ți-am dat aceste încercări pentru că știu că poți să le duci. Dacă totul ar fi fost ușor, nu ai fi aflat niciodată cât de puternic ești cu adevărat. Totul se va așeza la momentul potrivit. Nu când vrei tu, ci când ești pregătit. Nu e mai ușor să-mi întinzi o mână și să mă scoți din groapa asta? Am fost lângă tine și când ai plâns și când ai râs. Chiar și în momentele în care ai uitat de mine, eu nu am uitat de tine. Dumnezeu nu întârzie niciodată. El pregătește ceva mai bun decât cerem noi. Am făcut tot ce am putut. Restul nu mai e în mâinile mele, știind că acolo unde se termină puterea mea, începe lucrarea ta. Amin. Nu ești singur în lupta ta. Sub povara de azi, Dumnezeu deja pregătește liniștea de mâine. Suntem împreună pe acest drum. Dăruiește și tu mai departe acest gând cuiva care simți că are inima grea.